Tu cu cine ești? Cu Isus sau cu Satana? Nu îți cer să-mi dai follow sau să faci ceva anume, dar te rog să asculți cu inima deschisă acest mesaj de la Dumnezeu. În Vechiul Testament, Dumnezeu ne spune: alegeți azi cui vreți să slujiți. Aceasta nu este doar o alegere, ci o decizie care îți poate schimba viața. Fiecare zi este o oportunitate de a alege între lumina lui Dumnezeu și întunericul care ne înconjoară. Dacă simți că ești prins într-o mreajă de dificultăți, confuzie și durere, trebuie să știi că Dumnezeu te cheamă la El. El este lumina în întuneric, refugiul în mijlocul furtunii și forța care îți poate transforma viața. Satana vine cu ispite și distrugere, dar Isus aduce viață din belșug, iertare și pace interioară. Alegerea ta de a-L urma pe Isus poate aduce vindecare și restaurare în inima ta și în viața ta. Nu lăsa ca frica, îndoiala sau obstacolele să te oprească. Dumnezeu îți oferă iubirea și puterea de care ai nevoie pentru a depăși orice provocare. Alege astăzi să fii de partea lui Isus. Lasă-L să te conducă, să îți aducă liniște și să-ți ofere un viitor plin de speranță. Deschide-ți inima și primește această chemare. În această alegere vei găsi adevărata libertate și împlinire. Dacă simți că este momentul să faci această alegere, lasă mesajul lui Dumnezeu să pătrundă în viața ta și să te călăuzească.